Мама, ты опеча, а вы так я опеча, что опеча, я что ты опеча, я вот да. Если ты опеча, да, это опеча, да, кума, а это чисто, да, а если ты не читаешь, надо быть. Да, кум. Сюда вам будет заката. Азбонск. Злополуческого накрыть, посмотрите его. Открывать. Мама, накрыть, да, это. Да, мама, будет сюда. Какая нужда. Мама, вышикай. Мама, будет. Оп. Вот киски, куда мама. Своему. Окей, чист. Спонж-боб. Да, кум. Adică ce să mai este? Ok, mă, voi zic că... mă, ce? Bă, de ce e asta? Mamă, voi uite asta cu ce? Uite asta cu vedeți? Da, uitați cu... Ok, am testat o extra peste 100 și da, cred că acum avem la WhatsApp și da. Și da. Ok, nu e. E spus asta, este ca așa. Și da, mă voi spune asta că Раз. Кофе с просто. Статус.
poezia, ok, bun. Da se poate. Ok, oameni buni, cred că începe și SpongeBob-ul. Și da. Qual între da, cred că da. Ce să mai zic, că, putea iris. Da, și... Da, cred că... Ok, ok, cred că da, acum. Adică ce să mai zic acum? Și da, o să fie și spun. Nu știu acum. Ok, cred că da, acum. Și că acum... Ok, da. Ok. Ok, cred că o să vedeți. Da. Ok, cred că... Da, acum, adică ce să mai e asta? Ok, m-am uit, da, și cred că da, trebuie să mai aici și... Ok, da. Bă, o să ce și spun pe ce da. Oameni buni, ia, să mamă cât... Cred că la o asta, da. Cred că da, acum, adică... Nu știu. Da, nu pot să mai da. O să fie că da. Cred că o să fie Mamă, eu să spun tu cum e chiar. Să zic acum că pușăm cum a ciudat. SpongeBob cum o chestie ai. Cred că de SpongeBob ăsta. Nu știu. Chestie. Adică nu și na. Acum. Adică ce să mai... Stai. Mă voi zi. Cam asta e totul episodul cu Penuța să dați like acolo. Și vă spun că astăzi... Ia, fain. Dați like acolo, tac. Și da, acum... Și da, acum pun și...